cu toată lumea. E în război cu propriul popor, e în război și cu propriul partid. E o declarație de război sau e o constatare a lipsei, pur și simplu, a fondurilor? E greu să spun ce vrea președinte să facă. Eu sper că nu vrea să facă război cu proprii cetățeni, pentru că ar fi un dezastru. Deja oamenii sunt la pământ și cu moralul, sunt și cu financiarul la pământ, sunt cam din toate punctele de vedere. În regimul Băsescu, spuneați și dumneavoastră mai devreme, am avut 3 inundații grave până acum. Din păcate însă, nu s-au tras concluziile necesare pentru a rezolva ceva în plus față de ce s-a rezolvat până la momentul primei inundații grave din 2005. Părerea mea este că cred că este și nepăsare. Nu e numai forța naturii pe care, e adevărat, e greu să o stăpânești, dar atâta timp cât tu, în alte 2 situații anterioare, tu ca președinte, ai văzut și în 2005 și în 2008, că în acele zone sunt mereu probleme. Nu ai venit să propui un plan de prevenire a inundațiilor, de combaterea efectelor acestor inundații. Și doar te duci și faci vizite în zonele inundate, te iei la harță cu amărâții, îi cerți că au curajul să spună adevărul în față. Asta denotă că președintele Traian Băsescu are o mare problemă. Are o mare problemă și cred că domnia sa ar trebui să nu mai scoată capul de la Cotroceni. Ar trebui să nu mai iese în lume, pentru că de fiecare dată când iese, face gafe, jignește cetățenii români și creează conflicte inutile în perioada. Eu cred că oamenii ar fi trebuit să-l întrebe în mod prioritar pe domnul Emil Boc, actualmente premier al României, de ce până la această oră domnia sa, în calitate de prim-ministru, nu a înaintat cererea de ajutor financiar către Fondul European de Solidaritate, cerere care, din câte știu eu, dacă nu greșesc, trebuia făcută în 10 zile, de la data de 23 iunie, de la momentul începerii inundațiilor. Suntem cam la limita termenului și acum, din câte știu, nu s-a reușit să se facă formalitățile necesare pentru a mai avem niște săptămâni la dispoziție. Întrebarea e mai degrabă dacă acest fond nu se putea accesa după inundațiile de acum câțiva ani, domnule Bușoi, și dacă banii obținuți nu se puteau folosi la... Sunt foarte multe. Cristian Bușoi a prezentat foarte corect situația fondurilor structurale. Într-adevăr, există diferențe majore între axe, unele merg mai bine, altele merg mai puțin bine. Aici ar fi trebuit să intervină guvernul și ar fi trebuit ca acolo unde lucrurile nu merg bine, fie găsea soluții de îmbunătățire a absorbției fondurilor europene, prin stimularea unor măsuri de atragere de fonduri dintr-o anumită zonă pentru cofinanțare, ca întreprinderile să aibă acea cotă de, nu știu, 30%, 50%, depinde de fiecare proiect în parte, dar se putea face și relocarea unor fonduri. Acolo unde vezi că ai bani și nu sunt consumați, îi iei și îi duci într-o zonă unde există solicitare mai mare și unde... Când ne întoarcem la discuție, să încercăm să vedem care e și rolul primarilor, pentru că percepția generală în materie e că ei nu știu sau nu doresc să